غانمة شرفانة. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin, iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, însă am așa o oareșcare legătură mai aparte cu parfumurile din zona Middle Eastern sau parfumuri arabești. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Eu acum când filmez suntem în mirifica zi de vineri, 13 iunie și dacă tot suntem la 2 metri de weekend, cum îmi place mie să spun, am zis să vin așa către voi cu un clip mai aparte. Și mi-am pus această... Bine, ea este o rochie, da? V-am mai spus eu un alt videoclip, viața de YouTuber, ești țiplă în partea de sus și ai pantaloni scurți sau pijamale în partea de jos, dar nu mai contează. Eu acum mai exact am o rochie și niște pantaloni scurți cu care stau prin casă. Dar mi-am pus această rochie pentru că am spus să mă asortez cu un parfum. Dar până la parfumul acela, și era să iau paharul cu apă, haideți să vă spun My Scent of the Day sau parfumul zilei mele de astăzi, care vine de la Casa Lattafa și este, nu știu, a fost așa, genul acela de parfum dragoste la primul nas. Și da, îl iubesc, e puternic, are performanțe incredibile pentru prețul plătit, atrage atenția, atrage complimente și este nimeni altul decât Maillard. Da, știu, nimic nou sub soare, însă ce să vedeți, eu l-am descoperit mai de curând și da, deja i-am dat daună și credeți-mă că la câte parfumuri am, nu vreau să știu câte și nu vreau să știu câte, să-i dau dauna aceasta, e ceva bun. Cum miroase? Bine, oricum... Cred că îl știe absolut toată lumea. Pentru mine este acel suculeț de vară, pentru că fiecare poartă parfumurile când vrea, cum vrea și unde vrea și pulverizează cât vrea. Însă pentru mine, pentru gusturile mele, Maillard de la Lattafa este strict acel parfum de vreme caldă, cu licii combinat cu zmeură de data aceasta. Genul acela de aromă suculentă, ai și ceva bujor, ai și ceva vanilie, resimt fiind de tot unis de trandafir, dar, ce să vedeți, nu mă deranjează și da, este, și nu vreau să-mi iau hate, dar pur și simplu așa îl percep, este, de fapt, pentru mine, da, hai să ambalăm frumos. Pentru mine, pentru gusturile mele, pentru percepția mea, Maillard de la Lattafa este fix ceea ce am sperat eu că va fi Angel Nova. Da? Este acolo. Este din acel film, însă este mai frumos aranjat pentru mine. Și da, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care veți vedea acest videoclip. Oricum o să fie unul mai scurt, zic eu. Și sper să-l editez și să-l postez tot astăzi. Și am spus că m-am asortat. De fapt, am încercat să mă asortez cu... Eu zic că mi-a ieșit. Hai mă că mi-a ieșit. Cu Petra de la Lattafa. Da. Am pus și eu mâna pe Petruța. Și, cum să spun, dumneavoastră oricum veți avea notele inserate pe ecran. Da, am văzut câteva recenzii ale acestui parfum pe TikTok. L-am văzut pe celebrul Daniel René, dacă zic eu bine, vorbind despre acest parfum. Știu așa în mare că trebuie să aibă ceva rom, ceva tuberoză și aici sunt un pic, da, un pic cu teamă, un pic cu emoții, vanilie, mosc, praline, chestii de genul. Dar hai să vedem de unde îl desfoliez, de undeva de aici. Și am adus cutterul, da, am adus și cutterul, pentru că e genul acela de folie, gata, foarte, foarte groasă,
Bun. Întâi și întâi de toate, până îl desfoiez eu aici, am fost fascinată de reclama de pe Insta pentru acest parfum. Deci, ambalajul, nu știu. Eu, oricum, ca idee, am o problemă, da? Sunt ușor obsedată de tipul acesta de print, da? Se vede. Bine, și am mai multe haine și mi-am comandat recent mai multe haine fix cu imprimeul acesta. Sunt în era mea alb-albastru, dacă doriți, da? Așa vine cutiuța. Aveți aici stickerul care atestă autenticitatea. Data producției, luna a 5-a 2025, da? Deci acum 2 luni. Vedem cum stă. Apă de parfum 100 de mililitri. Aici ingrediente, un cod QR, chestii treburi socoteli. Deci treaba aceasta nu o să o arunc, nu știu. Va fi ceva suport de pensule de make-up, suport de creioane, suport de pixuri, nu știu, dar va fi ceva. Treaba asta nu pleacă. Și apropo, e din plastic. Iar sticla, Doamne Dumnezeule. Deci nu cred. Capacul cu aceste detalii, iar partea aceasta de jos, din nou, cu aceleași detalii, plus se continuă până înăuntru sticluței, da? Vedeți aici? Deci treaba asta, treburile astea două, sunt din ceramică, da? Nu e plastic, nu, e ceramică. Asta e ceramică toată ziua. Da. Da? Deci capac din ceramică ăsta, dacă l-ați scăpat, s-a spart. Și fundul sticlei, nu știu. Nu știu. Deci, oficial, în momentul de față, este sticla mea preferată de la Latafa. Mi se pare cea mai frumoasă sticlă, pur și simplu. Cred că și dacă nu-mi place parfumul, îl voi decanta până la epuizare, cum se spune, și voi păstra sticla. Foarte grea. Foarte, foarte grea. Bun, hai să vedem cum stă treaba, că am emoții, sinceră să fiu, exact cum v-am spus, strict datorită acordului de tuberoză. Știți, de fapt, dacă mă urmăriți de ceva timp, știți că eu sunt așa într-un love-hate cu acordul de tuberoză. Bun, dăm aici. Pe bune? Deci nu cred. Oricum, așa rămâne, nu tai nimic, dar îmi place atomizorul. Foarte frumos. Vai. Mega, mega buzi în deschidere. Rom extrem de natural redat, extrem de buzi în deschidere. Vai, vai. Haideți că vreau să o iau treptat, nu vreau să mă entuziasmez, da? Vreau să ajung la treaba cu tuberoza. Ai și ceva care te duce cu gândul, dar nu pot spune, nu știu, nu e ca și cum aș avea un pahar de rom în care am pus câteva felii de prune, nu, este mai degrabă ca și cum am un pahar cu rom în care am turnat sirop de prune, da? E genul, nu este, de exemplu, unde mai era, Doamne, tot de la Latafa, rom și prună, teriac intens. Da? Deci nu are nicio legătură cu treaba aceea buzi din teriac intens. Nu este genul acela de buzi, sub nicio formă. Și ciudat că văzusem o recenzie, văzusem la cineva pe TikTok, bine, nu din România, din afară, care fix asta spunea, că în deschidere îi dă teriac intens. N-are nicio treabă cu teriac intens. Se simte tuberoza, începe de fapt să se simtă tuberoza. Dar nu pot spune că e genul acela de tuberoză bubblegum, da, cu subton de gumă de mestecat. Este mai degrabă genul acela de tuberoză pudrată, dacă are sens, adică poți resimți izul unei tuberoze, dar treaba asta vine la pachet cu un subton pudrat.
Da? Asta de fapt încerc eu să spun, vreau să spun când vă spun că vine la pachet sau are un subton, da? Resimți și acordul clar de tuberoză, dar alături ai și ceva pudră. Ai și nucă de cocos. Nu te gândi la genul acela de nucă de cocos. Nu știu, mai sunt unele loțiuni SPF, da? Loțiuni pentru plajă, loțiuni cu factor SPF, care au izul acela de cocos și automat vin la pachet cu izul acela specific unei creme SPF, da? Ceva mosc pufos, dulceag. Tuberoza, nu știu, cel puțin acum pentru o primă pulverizare, nu știu, mă bucură faptul că nu e ceva in your face, adică nu e ceva pe care eu să nu-l pot duce. Dar acum, cel puțin acum, da, pentru o primă impresie, pentru o primă pulverizare, Petra nu mi se pare, culmea, acel parfum de purtat ziua în amiaza mare la 35 plus de grade. Adică are, cum să zic eu, are o greutate în el, da? Gândiți-vă că exact cum v-am spus, de la deschidere pur și simplu e bombă buzii. Iar acum îmi seamănă cu ceva. Stați o secundă. Nu m-am pregătit cum trebuie pentru clipul acesta, dar sincer, ardeam de nerăbdare. Mi-a venit coletul azi e vineri, miercuri, da? Deci gândiți-vă că de miercuri eu stau și mă uit la Petra în casă. Bun, ia să vedem. Da. Ce-mi place, chiar dacă este parfum nou, pur și simplu întreaga încăpere, da, se resimte. Deci încă de la prima pulverizare. Am senzația că e genul acela de parfum care, nu știu, îl comanzi, ți-a venit coletul, bine, nu-l pulveriza cald, da? Deci vine vara, aveți grijă, nu testați parfumuri care pur și simplu sunt calde când le scoateți din colet. Ce spuneam? E genul acela, îmi lasă senzația de fapt, mai bine spus, că este genul acela de parfum pe care pur și simplu l-ai comandat, îți vine coletul, este cald, îl lași și tu 30 de minute, apoi îl deschizi și îl porți liniștită. Și spun liniștită, măi, seamănă cu ceva. Spun liniștită deoarece, în opinia mea, înclină foarte, foarte mult, hai să spunem 95% către latura feminină. Este ceva care e tot de la Latafa. Asta e. Nu este 100%, cum să spun, are, hai să zic, un 10%, ca să vă vorbesc în procente, are un 10% din Musamam White Intense de la Latafa. Da? Are un 10%. Și nu știu de ce, pentru că eu nu mi-aduc aminte să fie listat acordul de iasomie. Eu în momentul de față resimt iasomie. Adică eu iasomia o recunosc dintr-o mie. E floarea mea preferată în parfumerie, da? În tinerețile mele, maică, eram acea alien girl, da? Deci a se subînțelege cât de mult iubesc acordul de iasomie. Și da, are iasomie. Are și iasomie. Și exact cum v-am spus, e ceva, un 10% care mă duce către partea aceea din Musamam White Intense, moscat, florală, cu subtonul acela de cocos. E 10% care mă duce acolo. Dar nu este, Petra nu este o altă reinterpretare pentru Musamam White Intense, da? Băi, îmi place incredibil de mult. Deci jur, incredibil de mult. N-aș vrea să mă ia valul, dar în momentul de față, nu știu, vedem după ce se mai așează o perioadă, după ce îl iau la purtat și așa mai departe. Dar în momentul de față, pentru un
un prim nas, pentru o primă impresie, cu siguranță aș urca Petra în top 5 la Tafa pe viață. Deci, fără nici cea mai mică exagerare. Nu miroase a la Tafa, nu are izul acela, v-am mai spus eu în alte videoclipuri că eu sunt într-un continuu love-hate cu la Tafa, deoarece am parfumuri care în deschidere, nu știu, dacă mi-l dă cineva să-l testez legată la ochi, eu spun, da, este un la Tafa, are un iz aparte, are ceva specific. Nu același lucru pot spune și în legătură cu Petra. Și da, vanilie, da? Și da, parcă mi-ar aduce în fața ochilor și pralinele acelea, dar fix acelea cu ciocolată albă din reclama de pe Instagram. Nu știu, ori mi-a rămas pe creier, cum se spune, dar treaba asta mi se plimbă prin fața ochilor. Vanilie și praline cu ciocolată albă și foarte puțină ciocolată. N-aș putea spune neagră, e genul acela de ciocolată cu lapte dacă doriți, dar dacă spun ciocolată cu lapte, nu mergeți cu gândul că are vreun subton sau vreun acord ceva lactonic. Nu, sub nicio formă. Îmi place. Deci îmi place incredibil de mult. Nu mă așteptam. Nu știu câtă tuberoză are, pentru că da, o resimt, dar nu știu, în opinia mea, după simțurile mele, după nasul meu, îi ia fața acordul de iasomie. Deci e o tuberoză care vine la pachet cu iasomia. Nu e tuberoza aceea pură. Cel puțin acum, în momentul de față. Pielea rămâne destul de uleioasă. Treaba aceea, izul acela buzii, se mai resimte, însă este foarte, foarte domolit și s-a dus undeva în fundal, dacă doriți. Dar, nu știu, nu-l pot, cel puțin acum, da? Nu-l pot asemăna cu nimic din ceea ce am. Nu mă duce în zona de designer ca aromă per ansamblu, da? Felul în care miroase e genul de parfum care te duce către zona parfumeriei de nișă. E altceva. Chiar e altceva. Da? Deci, jos pălăria la Tafa. Nu este, apropo, nu este clip sponsorizat, nu am nicio colaborare cu la Tafa, este cumpărat din bănuții mei și acesta este cumpărat tot din bănuții mei, dar nu mi l-a trimis la Tafa, să ne înțelegem. Bun, continuăm. Floral Gourmand, nu știu, acolo sunt. Și chiar dacă am spus că nu este acel parfum pe care l-aș purta ziua în amiaza mare pe 30 plus de grade, în continuare, da, îmi mențin punctul de vedere, însă mirosul, toată treaba, toată nebunia asta, nu știu, ori ambalajul, ori reclama pe care am văzut-o eu pe Instagram, ori nu știu, e ceva care mă duce cu gândul către o vacanță pe un iaht undeva în Santorini. N-am avut niciodată parte de vacanța asta, dar mă gândesc eu că așa ar mirosi. Da? Din nou o să folosesc acel clișeu pe care culmea îl și detest, miroase exagerat de scump. Deci nu scump, exagerat de scump. Este una din cele mai wow descoperiri pentru mine ale anului 2025. Da? Din start. Atât este de bun. Și da, nu mă așteptam, mai ales că, mă repet, conține tuberoză cu care eu sunt așa. Și da, sunt în minutul 19 și tot vorbesc și tot gesticulez ca să mai dau timp parfumului să văd cum se mai dezvoltă așa pentru o primă impresie. N-am vrut să fac genul acela de clip, nu știu, a la TikTok, da? Un short scurt, pentru că în maxim 10 minute nu vă pot spune mare lucru. Așa mai aberez eu, mai zic o caterincă, mai trece timpul și vedem și ce ne mai rezervă sau ce ne mai divulgă această minune numită Petra. Băi, dar chiar e minune, sincer. Deci, nu am ce să-i reproșez.
Da? Nu am ce să-i reproșez. Și culmea, acolo Iasomie. Deci nu. Am celălalt telefon la încărcat. Și vreau o secundă, pentru că eu îmi aduc aminte foarte, foarte clar faptul că este listat doar acordul de tuberoză. Nu și Iasomia, dar e Iasomie pur aici. Hai să vedem. Petra, am intrat pe Fragrantica, dar o să vă arăt și voi imediat. Floral Fruity Gourmand, bla bla bla, rom prună, nucă de cocos, tuberoză, vanilie, mosc, praline, da? Deci, oricum o să vă listez și vouă notele pe ecran. Nici urmă de Iasomie. Asta în notele listate. Dar la acorduri, și uite că are logică, ne spune, o să vi le inserez și dumneavoastră aici, ne spune dulce, rom, nucă de cocos, vanilie, tuberoză, fructat, white floral, flori albe. Da? Deci există treaba asta aici, white floral. Deci nasul meu n-a înnebunit. Pentru că da, exact cum vă spun, nu e genul acela de tuberoză, hai ca să nu spun old school sau bătrânească, hai să spun tuberoza aceea domnească, da? Nu e tuberoza aceea de cucoană aici, dar totodată nu e nici tuberoza aceea cu subton bubblegum, nu, este tuberoză la pachet cu Iasomie, punct. Pentru mine, mie asta îmi dă. Și e acolo, au spus mosc, dar e ca o combinație mai degrabă. Uite, acum începe să se contureze din ce în ce mai clar. Am știut eu de ce vă țin de vorbă. Gândiți-vă la o combinație între moscul acela pufos ambrat, pufos dulceag, pe care îl iubesc eu, și moscul acela, cum să spun eu, curat, dar nu moscul acela a la balsam de rufe, detergent și așa mai departe, da? Este un iz acolo de curat, dar nu săpunos, dar totodată fiind dulceag aerat, este ca și cum pur și simplu, nu știu, ești pe acel iaht în Santorini, da, am rămas fixat acolo, cred că am nevoie de concediu, ești pe acel iaht din Santorini și porți pe tine o rochie, hai să nu dau exemplu pe a mea, fix acest imprimeu divin, dacă mă întreabă cineva pe mine, nu mă întreabă nimeni, da, să spun eu ce-mi place și ce nu-mi place. Ești pe acel iaht, porți o rochie fix cu acest imprimeu și pur și simplu, nu știu, ai undeva mai la distanță de tine, dacă doriți, la ceva depărtare, ai acel pahar de rom în care ai și ceva suc de sirop, nu suc, sirop de prune. Exact cum v-am spus, resimt în continuare subtonul acela buzii, dar este undeva în depărtare. Izul acela, combinația aceea de nucă de cocos, dar, exact cum v-am spus, acordul de cocos a la Musamam White Intense, da? La pachet cu subtonul acela floral din Musamam White Intense. N-aveți cum, deci de acesta vorbesc, cred că e unul din cele mai iubite parfumuri ale casei Lattafa, Musamam White Intense, da? Și pur și simplu rochia de pe tine, da? Miroase așa, miroase a proaspăt spălat, dar dulceag totodată. Dar toată treaba asta este aerată. Nu vă gândiți la dulcele acela lipicios, nu este nimic exagerat. Deci, în continuare sunt foarte, foarte, foarte plăcut impresionată de acest parfum. Jur, nu mă așteptam. Perfect de atunci de când l-ai scos pentru prima dată din cutie. Cred că zilele astea o să-l abuzez. Cu toate că e genul de aromă, exact cum v-am spus, e altceva. E altceva. Știu că multă lume și-a pus întrebarea dacă este inspirat din
Quattro Pizzi, dacă zic eu bine, dacă nu vi-l inserez pe undeva pe aici. Nu vreau să mă pronunț acum, nu am acel parfum, dar mi se pare că mai am ceva într-un decant, da, l-am avut la decant, dar hai să zic doar un 30% din filmul ăla, dar nu e nici tuberoza din Quattro Pizzi, nu. Eu mai degrabă, cel puțin acum pentru o primă pulverizare, pentru o primă impresie, este ADN original. E ADN unic, în opinia mea. Dacă ar fi să-i dau o notă, 100 din 10 și jur, nu m-aș fi așteptat vreodată în viața asta să dau această notă unui parfum al casei Lattafa din nou. Nu am nimic personal cu Lattafa, nu are mama Paris Corner și tata French Avenue și eu sunt aici ca să atac Lattafa. E pur și simplu vorba de percepția mea. Știți, treaba asta cu parfumeria e subiectivă, fiecare le percepe diferit, le percepem diferit. Pe pielea fiecăruia dintre noi se dezvoltă diferit, simțul olfactiv al fiecărei persoane diferă, adică nu avem toți același simț și așa mai departe. Simț olfactiv. Da, și în momentul de față, hai să zic că se conturează parcă izul acela de duoul acela, cum îmi place mie să spun, de vanilie și praline, dar din nou, nu este ceva copleșitor. Nu știu, dacă mergi la o cumetrie, sindrofie, nuntă, botez, moț, da? Toate treburile astea a la Daniel, cameramanul, poartă Petra. Pur și simplu, poartă Petra. Este, nu știu, este eleganță, este lux, este opulență într-o sticlă, din toate punctele de vedere. Stați că mi se mai aprinde un beculeț. Asta vă mai spun și gata, că 30 de minute pentru un unboxing și primele impresii e oricum cam mult. Hai să zic un 4% ceva din amarij. Da, m-ați auzit bine. Are un 4-5% sub 10. Hai ca să fiu mai așa, să fiu cu sume rotunde. Sub 10% are ceva din ADN-ul lui amarij, dar gândiți-vă la ceva mult mai sofisticat. Știu, amarij este acel parfum iconic, cum se spune, dar nu știu, ori treaba aceasta, iasomia combinată cu tuberoza, mă duce către ADN-ul lui amarij, dar este, nu știu, dacă am spus lucrul acesta, nu interpretați că, nu știu, nu mă înțelegeți greșit. Petra nu are legătură, nu este inspirat din amarij. Are doar ceva acolo, o adiere. Dar din nou vă spun, poate e treaba aceasta, poate combinația de tuberoză și asomie e cea care mă duce pe mine către zona lui amarij. Dar nu am ce să îi reproșez. Cu siguranță va fi în viața mea atât timp cât va fi în producție și eu nu spun treaba aceasta de la primul nas cam niciodată. Da? Am mai spus odată în legătură cu Musamam White Intense și în legătură cu Artizan Etnic. Da? Ca să vă dau așa exemple tot de la Lattafa. Dar da, Petra cu siguranță e de acolo. Adică cât va fi în producție am nevoie de Petra. Da, nu știu. Dar din nou, asta nu înseamnă că îl pot recomanda ca fiind un safe blind buy. Sub nicio formă. Mergeți, nu știu, la magazine fizice, la insulițe, comandați-vă mostre, decanturi, testați-l înainte. Nu e genul acela de parfum mass appealing. Nu e ceva, exact cum v-am spus, nu e genul de aromă întâlnită în Sephora, Douglas, Marionneau și așa mai departe. Nu e ceva din zona de designer. E la un next level. Destul de high level. Dar da, nu. I'm in love with Petra.
și nu, sunt straight. Am bărbat, am copil, Doamne iartă-mă, știu că sunt alte apucături în zilele astea, dar nu. Ador Petra de la Latafa, da, 100 din 10. Atât pentru videoclipul de astăzi, v-am ținut incredibil 30 de minute pentru unboxing pentru un singur parfum. Dar exact cum v-am spus, am vrut să stau să îi dau timp să vă spun așa, bine, mă gândisem inițial, zic hai că îl pulverizez, le spun primele impresii, las totul pe pauză și revin cu dry down-ul final. Dar nu. Și nu știu, exact cum v-am spus, este floral gurmand, dar are totodată și ceva, ori moscul acela care îi dă izul acela de curat, dar răcoritor totodată, da? E ceva aici care, nu știu, e chef's kiss. 100 din 10. Da, am mai zis lucrul ăsta. Nu vă mai terorizez. Dacă l-ați testat, dacă l-aveți, lăsați-mi și mie impresiile dumneavoastră în secțiunea comentarii ca persoanele care vin aici și urmăresc recenzia mea să vă citească și experiențele dumneavoastră din comentarii. Dacă nu v-ați abonat, v-aș mulțumi dacă ați face-o. O să vă las în descriere link către grupul meu de Facebook Frag Family, contul meu de Insta, contul meu de TikTok, iar pentru Petra, search pe Google, că nu știu de unde mă urmăriți și cu siguranță îl veți găsi, așa cum l-am găsit și eu, tot de pe net. Bun! Vă pup, vă îmbrățișez, vă doresc din suflet weekend minunat, parfumat, însorit, să fie pace, chiar dacă ce-am văzut că a început și în altă zonă, dar nu mai contează, războiul e în floare, noi să fim pe pace, noi și cu Floricica dansatoarea, să fie pace, să fie veselie, să fie de toate. Gata, nu mai vorbesc. Tot acolo sunt, să știți. Da, n-a apărut nimic. Oricum, o să-l iau la purtat, nu cred că o să îi dau timp să stea. Hai să zic maxim 3 zile, mai mult de 3 zile nu văd să am răbdare cu el și o să revin cu topuri, selecții, recenzii și așa mai departe. Până data viitoare, vă pup, vă îmbrățișez și vă doresc din suflet zile minunate și mega, mega parfumate. Hai în comentarii, v-am pupat! زبان من شرف آمد